Salut, bine ați venit la un nou vlog și astăzi vom merge la o nuntă. Acum am ieșit să mâncăm. Am mâncat limonadă cu pâine și cu miere. Super bun. Acum mergem să facem dus și la ora 12 ar trebui să plecăm. Dar e ora 12. Și nu cred că o să plecăm fix la ora 12 pentru că nu o să fim gata la ora 12 pentru că mai este 10 și 3 minute. Imediat o să vă arăt în complet și rochea, toată, așa, verde, e super drăguță, îmi place foarte mult. Suntem la mire, va urma să mergem la mireasă și super tare. Deci... Plângeți, frați, plângeți, surori, măi, doruleț, măi. După mireasă, toată lumea era acolo foarte înghesuit, era super cald, așa că am decis să mergem în mașină și să bage aer condiționat, deci ok. Și vecilor, amin. Ajuns la local, așteptăm fenomenele și mireasa pentru că încă n-au venit și... Aici, dar localul ăsta e super frumos, adică are niște mese, totul e foarte frumos. Puțin. Bineînțeles, primul pahar de șampanie se servește în totalitate. Aplauze, vă rugăm frumos, șomurile aduc noroc. Mirele
soarele să-și ia mireasa lui și împreună cu nașii să ia loc la prezidiu. Iar înainte de... Vino acum, la braț cu iubirea într-un dans, pe nori să pășești, în rochie albă ca mii de povești. În parcul de aici, pentru că acolo era foarte mare zgomot și mă plictiseam de minune. Deci am ieșit puțin aici și acum oricum au pus muzică populară, ceea ce eu nu ascult muzică populară. Deci da, înainte a pus muzică, dar am lăsat doar pe o piesă, două, ce n-a fost nu știu ce. Și da. Ies afară tot timpul pentru că acolo este foarte, foarte mare gălăgie. Da. Și m-am mutat. Asta nu contează, ok? Este ora 10 și 3 minute. Am dansat, am făcut toate chestiile astea și aștept tortul, care cred că va veni la ora 1 sau 2. Și da. E super drăguț. Cum a pus muzică populară, înainte erau tot felul de piese. Cad! Așa, sunt foarte multe bălți pentru că a plouat. Și nici n-am auzit ploaia. Adică, pa! Acest vlog și sper că v-ați uitat la el. N-am ce să mai spun. Vă mulțumesc. Pa!